Nimeni nu este absolvit de consecințele schimbărilor climatice, fenomen care afectează toate regiunile de pe glob. În zone aparte, printre care și Republica Moldova, procesele meteorologice au căpătat o agresivitate permanentă. De aici pornește și reacția în lanț, cu impact asupra sănătății umane, florei, faunei și asupra economiei. Apa reprezintă mediul de bază prin intermediul căruia modificările climei au un impact considerabil asupra ecosistemelor și a societății umane. Ce riscăm în viitor? Schimbarea regimului de precipitații, reducerea scurgerilor de suprafață, modificări la nivel de temperatură, evaporare și ariditate, transformarea încărcăturii apelor subterane și stocării, succesiunea inundațiilor cu perioade secetoase. Savanții autohtoni și reprezentanții ONG-urilor de mediu realizează cercetări, implementează proiecte, promovează larg subiectul, mizând pe înțelegerea și participarea din partea cetățeanului liber. Schimbările climatice nu sunt o poveste inventată pentru a speria lumea. Alec Coreniță, președintele Mișcării Ecologiste din Moldova. Schimbările climatice au devenit o realitate mai mult decât majoră, o realitate care creează o stare de spirit pe diferite meridiane ale globului. Schimbările climatice și apa au legătură viceversa. Maria Sandu, doctor în chimie, Institutul de Ecologie și Geografie al Academiei de Științe a Moldovei. Calitatea apei influențează schimbările climatice. De ce? De pe ocean, de pe mări, de pe râuri se evaporă apa, fiind poluată se mai evaporă și poluanți. Și invers, acești vapori de apă duc la modificarea mediului climatic. Influențează și temperatura și umiditatea în atmosferă. Dar atunci când umiditatea în atmosferă este foarte mare, am văzut în aprilie ce s-a întâmplat. Cert este că activitatea umană într-adevăr accelerează acest proces. Iuliana Cantaragiu, expert, Centrul Național de Mediu. Fiindcă pronosticurile de temperaturi care erau prognozate de către oamenii de știință acum 10-20 de ani pentru anii 2020, 2030, 2050, cu mare uimire și stupoare constată faptul că acele temperaturi care ei le prognozau pentru 2030 în Republica Moldova, le constată astăzi, în 2017. În mare măsură, aceste schimbări climatice nu sunt legate de un ciclu natural, dar sunt legate de activitățile umane în ansamblu pe planetă și acest lucru a generat în ultimele decenii un început de criză ecologică planetară legată de schimbările climatice. O republică atât de mică cum e Republica Moldova nu poate să stea într-o parte de la un proces regional, de la un proces continental și, în ultima instanță, de la un proces planetar, oricât noi am considerat că suntem mici și cumva lucrurile o să treacă pe lângă noi. Nu este adevărat. Consecința cea mai mare o are într-adevăr asupra resurselor de apă. Și vedem foarte bine, noi având o activitate destul de amplă în domeniul protecției resurselor acvatice și în mod special pe râuri, ce am observat că râurile din Republica Moldova suferă foarte mult de cantitatea de apă. Multe izvoare au dispărut, fiind molite sau, mai bine zis, apa din stratul freatic a coborât din cauza, în mare parte, a lipsei de precipitații și din cauza defrișărilor masive care au avut loc. Poluarea și nivelul de poluare a râurilor mici, dar și a râurilor mari, dar și a apelor subterane, depinde foarte mult de ce aruncăm noi în mediul înconjurător. Și una dintre sursele de poluare sunt apele reziduale. Această legătură între volumul de
poluare pe care o exercităm asupra râului și raportată la volumul de apă naturală care se acumulează în râu, fie din izvoare, fie din precipitații, are o consecință absolut directă asupra calității apei din râu. Odată cu încălzirea globală și cu schimbările climatice, soarta celor peste 3000 de râulețe care formează rețeaua hidrografică a Republicii Moldova, la fel se va schimba dramatic. Ar trebui să vedem de pe azi, din ziua de astăzi, că o bună parte din ele, dacă mai ales va continua aceeași atitudine neglijentă a omului față de râurile mici, trebuie să vedem că vor fi cu albiile secate. În baza legislației Republicii Moldova se clasifică apele de suprafață în 5 clase de calitate. Și conform acestor 5 clase de calitate au fost elaborat acest ghid. În baza acestor 5 clase de calitate am elaborat indicele de poluare a apelor de suprafață. Maximum posibil poluanți au fost incluși în acest regulament și în baza acestui regulament se clasifică calitatea apelor de suprafață. Regret, da, calitatea, deci apele de suprafață din râurile mici la noi de clasa a 3-a, a 4-a și a 5-a, a 4-a și a 5-a în genere poluat și degradat. Chiar dacă apa lor de astăzi nu este una de calitate, chiar dacă nu avem niciun râu mic din Republica Moldova care să corespundă standardului de apă potabilă, oricum ele au deocamdată o influență favorabilă ecosistemelor prin interiorul cărora trec. De aceea, devenind aceste râuri fără de apă, lucrurile vor căpăta o dimensiune, încă o dată zic, nu apocaliptică, dar foarte dramatică pentru tot ceea ce înseamnă biodiversitate, pentru tot ceea ce înseamnă floră și faună și pentru tot ceea ce înseamnă activitatea umană. Știind foarte bine că pădurea are rolul de a menține balanța climaterică, defrișarea pădurilor a dus la consecința anume a dezechilibrului ăsta climateric. Astăzi ne trezim fie cu ani secetoși destul de des. Practic la fiecare al doilea, al treilea an este an secetos, care are consecințe asupra vegetației. Fie ani cu precipitații abundente. Sau, cum a fost, de exemplu, în acest an, un fenomen care ne-a uimit absolut pe toți și care n-a fost înregistrat în Republica Moldova anterior, ca la sfârșit de aprilie, pe 20-21 de aprilie, să cadă un volum de precipitații sub formă de ninsoare într-o cantitate care ar trebui să cadă timp de o lună de zile. Că nu există niciun râuleț, niciun părăiaș, nu mai zic de râurile mari, care să nu aibă mânicile lor, sau ei mai zic în anumite locuri starețe, zic gârle, gheoluri, heleșteie. Toate acestea luate împreună, de fapt, formează un lanț de zone umede. Ori de câte ori se topește zăpada în primăvară, ele acumulează cantități foarte mari de apă foarte bună și o depozitează. Zonele umede sunt fântânele pe care noi le vedem și cu ochiul liber, dar trebuie să ne imaginăm că acolo sunt adevăratele depozite de apă dulce. Lumea e uimită de ce dispare apa din fântâni. Dar dispare apa din fântâni fiindcă în anii 60, 70, 80, în timpul ocupației sovietice, s-a derulat un program absolut diabolic, satanic, incalculabil și din cele în jur de 300.000 de hectare care sub o formă sau alta aveau caracteristicile zonelor umede, aceste intervenții umane au făcut ca peste 60-70% din tot ce a însemnat zonele umede în Republica Moldova
să fie în ghilimele valorificate, adică să dispară. Terenurile care au fost scoase din zonele umede și puse în așa numitul circuit agricol sunt terenuri de fapt chinuite. Ele au lipsit râurile de a-și depozita apa în timpul viiturilor naturale din primăvară și din toamnă, le-au transformat în niște canaluri prin care apa trece, cum se zice, cu o viteză foarte mare când sunt inundații și aceste inundații de fapt nu se mai opresc în zonele umede, de aici și se produc un șir de, hai să zic eu, de devastări de localități, fiindcă dacă aceste zone umede nu ar fi fost acoperite, nu ar fi fost îndiguite, ele ar fi putut să preia milioane și milioane de metri cubi și după toate procesele naturale, această apă este în putere să acopere cu necesar și 5 ani de secetă și 7 ani de secetă, adică până vine un următor ciclu natural unde vin inundații naturale, unde vin ninsori puternice și iarăși toate bălțile se umplă cu apă, cu viață, cu biodiversitate. Era un proces natural foarte bine pus la punct, foarte echilibrat, care garanta în orice situație că acest pământ va rămâne viu, iar populația, indiferent cât e de puternic o secetă și cât de lungă ar fi ea, nu intră într-un proces irreversibil de a fi lipsită de apă sau de alimente și așa mai departe. O temă actuală pentru Republica Moldova o prezintă hidrocentralele de pe Nistru, care riscă să sporească efectele schimbărilor de climă. De exemplu, fiecare lac de acumulare, fiecare baraj care se află pe cursul râului, el împiedică, îi scade din debitul apei și împiedică la circulația liberă a apei pe curs și diminuează procesul de autoepurare a apei și duce și la înămolirea râului, deci duce la procesele de degradare a râului. În acest motiv, de exemplu, e necesară o administrare foarte riguroasă la nivel de bazin hidrografic a râului în vederea calculării balanței apei și pentru a determina, de exemplu, câte bazine acvatice poate suporta un râu care acumulează un așa volum de apă pe an. Și pentru a nu admite construcția de baraje continuu. A apărut această problemă absolut irresponsabilă în viziunea ecologiștilor de a construi în partea Nistrului de sus 6 hidrocentrale. Deci acest lucru, trebuie să-l spunem foarte deschis, prezintă un risc uriaș pentru tot ceea ce înseamnă Ucraina apuseană și pentru tot ceea ce înseamnă Republica Moldova și regiunea Odessa și inclusiv orașul Odessa, care se alimentează cu apă. Dacă nu vom reuși să stopăm această aventură legată de cele 6 baraje, și noi lucrul ăsta sperăm să-l putem face numai și numai împreună cu colegii și cu ecologiștii din Ucraina, atunci trebuie să spunem că râul Nistru se va transforma pur și simplu într-o mlaștenă, într-o apă stătută care va seca de la un sezon la altul, fiindcă vor dispărea nu numai partea legată de debit, fiindcă debitul este un element cheie pentru menținerea vitalității unui râu. Și să nu uităm că Nistru, ca să se mențină în toate puterile lui, el trebuie să aibă numai puțin de 250-300 de metri cubi pe secundă, debitul lui firesc ridicându-se în medie, până a se construi baraje pe Nistru, în jur de 500. Ei, acum nouă ni se dă mai jos de Năslavcea, deci după barajul de la Năslavcea, nouă ni se dă oficial 130 de metri cubi pe secundă, ceea ce înseamnă practic jumătate din ceea ce ar avea nevoie Nistru ca să nu degradeze.
Lucrurile azi stau foarte complicat, dar după ce se vor mai construi și alte baraje, eu sunt convins că nici apă nu va ajunge nici pentru Ucraina apuseană, nu tocmai ca să dea drumul în aval. Și o spun cu toată convingerea că râul Nistru, în cazul dat, va împărtăși soarta râurilor Amudaria și Sârdaria, care exact tot așa, prin baraje, prin îndeguire, au dispărut de pe harta lumii, după cum a dispărut și Marea Aral, provocând o catastrofă regională de care noi, europenii, habar nu avem și considerăm că lucrurile astea pe noi nu o să ne afecteze. Nu este adevărat. În ultimii ani tot mai des se semnalează că nivelul apei Nistru scade foarte tare și poate să ajungă la cota extremală pentru pomparea apei din Nistru pentru aprovizionarea apei cu municipiul Chișinău. În mod special se datorează în același timp, adică influența, nu doar faptul, absența precipitațiilor, dar și activitatea umană, de exemplu, defrișările masive care se întâmplă în Carpații ucraineni, de unde izvorăște râul, fiindcă râul nemijlocită și acumulează volumul principal de apă în amonte, în partea superioară a râului. De aceea este foarte important în partea superioară să fie cât mai multe păduri. Păduri care atrag apa și din subteran și din atmosferă. Politica sau politicile de mediu ar trebui să cuprindă regiuni întregi. E vorba de cel puțin câteva țări luate împreună. În viziunea mea ar trebui să avem clar România ca un element cheie care deține Munții Carpați aici în regiune, trebuie să fie Ucraina, la fel o țară care va avea mari probleme legate de resursele acvatice, dar având și ea pe partea de nord, având Munții Carpați, și la fel Bulgaria, care este parte și ține parte de Munții Balcani, și la fel clar din fosta Iugoslavie, Serbia, Macedonia, până dincoace cuprinzând Ungaria. Însă și ideea de integrare europeană, ideea de a fi parte din Uniunea Europeană, ne dă o șansă ca noi să putem să existăm într-un spațiu mare, fiindcă dacă e să vorbim la modul serios, țările de nord, cum e Finlanda sau cum e Suedia și așa mai departe, ele într-adevăr au o bună parte din cantitatea de apă potabilă de pe continentul european. Acolo la ei se află și nu cred că va fi vreodată o problemă ca să poată să susțină și țările mai de la sud care se află într-o situație dramatică, dar pe parcursul secolului 21 s-ar putea lucrurile, încă o dată zic, să fie cu totul altfel decât le vedem la acest început de secol. La atenuarea schimbărilor climatice poate să contribuie absolut fiecare dintre noi. În primul rând, însăși prin comportamentul său, să plantăm în fiecare an măcar câte un arbore și să avem grijă de el. Fiindcă fiecare arbore ne aduce apă și reduce emisiile de CO2. Obligatoriu să facem, să îngrijim fiecare picătură de apă de lângă noi. Izvor, izvoraș, fântână, absolut tot, fiecare picătură, să o îngrijim, să avem grijă de ea și atunci problemele câte puțin se rezolvă. La scară globală, ale schimbărilor climatice asupra resurselor de apă sunt prognozate a fi negative. Gospodărirea corectă a resurselor acvatice reprezintă elementul principal în procesul de adaptare. Cercetătorii din domeniu caută în mod activ soluții pentru provocările critice la adresa securității apei. Agravarea problemelor ar putea majora vulnerabilitatea comunităților și al mediului înconjurător la calamitățile naturale și cele provocate de om. În final, să ne amintim de cuvintele poetului Vladimir Butulescu. Întreabă-l pe cel însetat ce își dorește: glorie, democrație sau un pahar cu apă?